Mă numesc Mica și sunt o măgărușă tânără dintr-un sat mic de lângă Ierusalim. Într-o dimineață liniștită, stăteam legată la poartă, așteptând ca stăpânul meu să-mi dea apă. Soarele abia se ridicase, iar mama mea îmi spunea că în fiecare zi cele mari se fac cu pași mici și blânzi. Eu râdeam în sinea mea. Cum să faci ceva mare când ești doar o măgărușă? Deodată 2 oameni s-au apropiat. M-au privit zâmbind și au spus, aici e, exact cum a zis învățătorul. Au dezlegat frânghia mea, iar stăpânul i-a întrebat, de ce luați măgărușa? Ei au răspuns, Domnul are nevoie de ea. Domnul? M-am întrebat. Cine era acel domn care avea nevoie de mine? Am fost dusă pe un drum plin de oameni. Toți vorbeau despre Isus, învățătorul care făcea minuni și le vorbea oamenilor despre dragostea lui Dumnezeu. Când l-am văzut, am rămas nemișcată. Avea ochi blânzi, calzi ca lumina soarelui. M-a atins ușor pe gât și mi-a zâmbit. Nu m-a grăbit, nu m-a tras. Era ca și cum ar fi știut că mă tem și mi-ar fi spus fără cuvinte. E în regulă, mergem împreună. Ucenicii și-au pus hainele pe spatele meu, iar Isus s-a urcat cu grijă. Nu m-am simțit împovărată, ci onorată. Pășeam încet, dar parcă pașii mei deveniseră mai siguri. De jur împrejur, oamenii așterneau haine și ramuri de palmier pe drum. Copiii strigau, Osana, binecuvântat e cel ce vine în numele Domnului. Toți zâmbeau, unii plângeau de bucurie. Niciodată nu mai văzusem atâtea inimi fericite la un loc. Unii se mirau. Cum poate un rege să vină pe un măgăruș? Dacă aș fi putut vorbi, le-aș fi spus, pentru că adevăratul rege nu are nevoie de un cal puternic ca să fie mare. El vine cu blândețe ca toți să se poată apropia de el. Pe măsură ce intram în cetate, simțeam că port ceva mai prețios decât o povară. Purtăm pace, speranță și iubire. Am înțeles că Dumnezeu alege uneori cele mai simple lucruri ca să arate cele mai mari adevăruri. La sfârșitul drumului, Isus a coborât și m-a mângâiat pe frunte. Privirea lui spunea totul, recunoștință, iubire și binecuvântare. Apoi a plecat printre oameni, iar eu am rămas privind după el. Când m-am întors acasă, mama m-a întrebat, cum a fost? I-am spus, am purtat un rege, dar nu unul care poartă coroană de aur, unul care poartă iubire și pace. Și am înțeles, mamă, că cele mari se fac cu pași mici și blânzi. De atunci le spun tuturor măgărușilor tineri să nu creadă că sunt prea mici pentru planurile lui Dumnezeu. Pentru că atunci când îl porți pe Isus, chiar și cel mai mic pas devine un drum spre cer.